Fosta soția lui Pepe face ravagii pe stradă. Vestimentația pe care a ales-o o poartă când a plecat spre Țara Sfântă a atras atenția tuturor și a lăsat la iveală un detaliu incitant. Oana a dat dovadă din nou de extravaganță, cel puțin la capitolul vestimentație. Îmbrăcată foarte trendy, într-o pereche de blugi cu talie extrem de joasă și rupți în genunchi, o bluză albă și pe deasupra cu o geacă asortată, cu tocuri înalte și ochelari de soare, Chierida a făcut senzație pe aeroportul din Otopeni, de unde a plecat tocmai în Țara Sfântă. Deși ne aflăm încă în sezonul rece, se pare că Oana a apelat la câteva ședințe de bronz artificial, iar blugii care abia îi treceau peste șolduri au lăsat la iveală nu doar bronzul uniform, ci și tatuajul. Și dacă unii spun că fosta soția lui Pepe a plecat în Israel să-i cunoască pe părinții presupusului iubit, mama vedetei susține că vizita fiicei sale are alt scop. Oana a plecat la Tel Aviv, a simțit nevoia să meargă la mormântul sfânt. Ea a fost și în Turcia la o biserică specială. Când îi merge bine și are sufletul deschis, se duce în astfel de locuri, probabil să-i mulțumească lui Dumnezeu. Nu știu, ea nu e cu nimeni acum, e singura.